Moldova este constant în top 5 țări cu cea mai coruptă justiție din lume. În raportul competitivității globale pentru 2020, Moldova era pe locul 132 din 137 de țări. În 2015, Republica Moldova ocupa cea mai rușinoasă poziție din istorie în acest clasament al țărilor privind situația în justiție. În topul pe acel an, realizat de către World Economic Forum, țara noastră se situa pe locul 144 din tot atâtea țări la capitolul plățile ilegale și mita pentru obținerea hotărârilor judecătorești favorabile. Atunci, numărul 1 în justiția din Moldova era celebrul Mihai Poalelungi. Și nu doar pentru că ocupa funcția de șef al Curții Supreme de Justiție. Potrivit opoziției extraparlamentare de atunci, el era omul prin intermediul căruia oligarhul Vladimir Plahotniuc își subjugase întregul sistem judecătoresc. Poalelungi a preluat șefia CSJ în anul 2012, care, conform partajărilor în cadrul Alianței pentru Integrare Europeană, revenise Partidului Democrat. În mod surprinzător, Poalelungi și-a întrerupt mandatul de judecător la CEDO, remunerat cu un salariu de aproximativ 15.000 de euro, pentru a reveni în Moldova la o leafă de peste 20 de ori mai mică. Iar peste 4 ani, în 2016, într-un moment în care justiția din țară era în vârfurile tuturor rapoartelor din lume la capitolul corupției, iar Plahotniuc preluase controlul total în Republica Moldova, Poalelungi a fost ales pentru un nou mandat în fruntea CSJ. Și asta în pofida protestelor ample în fața CSM, care l-a ales pe Poalelungi. Printre cei care l-au votat atunci se numără și Dorel Musteață, promovat recent de către noua guvernare la funcția de judecător în instanța supremă. Tot Dorel Musteață, alături de colegii săi din CSM, l-au votat 2 ani mai târziu pe Poalelungi, deja în funcția de judecător al Curții Constituționale, iar la scurt timp acesta a și preluat conducerea înaltei curți. Și la Curtea Constituțională, Poalelungi s-a remarcat prin servilismul său pentru regimul care capturase țara. Exemplul cel mai grăitor în acest sens a fost cel din iunie 2019, când Partidul Democrat a fost scos de la guvernare. Nu însă fără o perioadă de o săptămână de dualitate a puterii provocată tocmai de deciziile lui Poalelungi și a colegilor săi Gurin, Reșetnikov, Apolski, Băieșu și Zaporojan. În acea perioadă, Curtea Constituțională emitea decizii pe bandă rulantă prin care, în mod ilegal, a dizolvat Parlamentul, iar mai apoi a anulat orice hotărâre votată de către coaliția, acum PSRM. Atunci, Curtea Constituțională a fost acuzată a fi drept principala instituție care a contribuit la uzurparea puterii în stat. La scurt timp, Poalelungi și colegii săi au demisionat din funcții. Însă chiar și la 2 ani de la cele evenimente și un dosar deschis între timp, membrii de atunci ai Curții Constituționale au rămas basma curată. Asta pentru că, potrivit mai multor politicieni de opoziție, Poalelungi s-a reorientat foarte rapid, devenind unul dintre sfetnicii lui Igor Dodon pe probleme de justiție. Acum, consilierul lui Dodon pe fel de scheme, ține de activitatea Curții Constituționale, este Mihai Poalelungi. Cine este Mihai Poalelungi? Țineți minte foarte bine. Mihai Poalelungi îl consiliază pe Igor Nu doar Dodon. îl consiliază, ca să știți, proiectul de lege care l-a votat Șorcu Dodon în Parlament au fost scris de Mihai Poalelungi. Asta cu demiterea, cu revocarea domnului Căimanole, da? Da, corect. Mai mult decât atât, chiar dacă oficial nu s-a aflat în nicio funcție după evadarea lui Plahotniuc din Moldova, potrivit mai multor surse, Poalelungi și-ar fi păstrat până nu de mult rolul de eminență cenușie a sistemului judecătoresc din Republica Moldova, influențând o serie de procese. Totodată, acesta este profesor la una dintre universitățile din capitală și își exercită profesia de avocat. Cazul Poalelungi este de altfel unul grăitor pentru felul în care se face justiție în Moldova și cum cele mai controversate figuri ale sistemului scapă și își trăiesc liniștit viețile în prosperitate.